Un bătrân avea mai mulți fii. Când aceștia au crescut, au început să-i spună uneori vorbe grele tatălui, răstindu-se și cerând socoteală pentru ce n-a putut face pentru ei și pentru ce n-au primit din ceea ce considerau că li se cuvine. Ori de câte ori băieții se comportau ca atare, bătrânul nu zicea nimic, dar lua câte un cui și îl bătea în prispă. Așa prispa a ajuns să fie plină de cuie de sus până jos. Unul câte unul și-au întemeiat familii, au avut la rândul lor copii și au văzut ce înseamnă să fii părinte. Și atunci și-au amintit de vorbele grele spuse tatălui. Au venit împreună la bătranul care ședea pe prispăș și au cerut iertare. Bătrânul nu a zis nimic. A intrat în casă, a luat un clește și a început să scoată toate cuiele înfipte în lemnul prispei. Unul câte unul până nu a mai rămas niciun cui înfipt în lemn. Băieții l-au întrebat nedumeriți de ce a bătut atâtea cuie în lemnul prispei și de ce le-a scos acum. Bătrânul le-a răspuns că de fiecare dată când l-au acuzat, el a înfipt un cui în prispă. Acum că și-au cerut iertare, toate acestea sunt iertate. Dar așa cum rămâne un gol în urma cuielor scoase din lemn, așa rămân și amintirile.